Domnule primar, știm că în Comuna Tămășeni continuă seria investițiilor, le continuați pe cele care au început și le-ați finalizat pe cele pe care trebuia să le finalizați. Din păcate însă nu toate investițiile vin cu o imagine bună. Înțeleg că în spațiul public a apărut o informație legată de un anumit punct pe care vreau să vi-l aduc în discuție, și anume e vorba de o toaletă care aparent a costat foarte mult. Cel puțin așa reiese din spațiul public de pe rețelele de socializare. Dacă ne puteți da niște lămuriri, vă rog. Da, bună ziua, bine ați venit. Da, este vorba despre acea toaletă de la bazar de la Adjuden. Bine, când vorbim despre toate investițiile, până la urmă, cei care practic nu au treabă sau, din punctul meu de vedere, sunt, să zic așa, ca și politic disperați de acest lucru, vin doar cu chestii negative. Dar ce înseamnă acum de ce spuneți? Adică dacă faci ceva, nu este nimic bun pentru ei. Sau este prea scump, sau este prea ieftin, sau nu e bine. Bine, dar aici vorbim de o sumă mare, vorbim dacă eu numai cel de 80 și... Da, de pe spațiu în an a circulat o discuție de 85.000 de lei, 850 de milioane. Practic nu este adevărat acest lucru, dacă vreți neapărat să discutăm despre acel punct. Este vorba de toaleta de la Bazar Adjuden, unde este și locul de joacă pentru copii și acel teren de sport. În curând va fi și sala de sport. Cred că vor începe, zic eu, lucrările, dar vreau să vă explic și despre un pic după ce termin chestia asta cu toaleta. Sunt câteva persoane care, cred eu, din punctul meu de vedere, că nu au ce face sau să instige lumea și să hrănesc, din punctul meu de vedere, doar cu răutate. Că dacă ar fi niște oameni care ar vrea să facă ceva pentru comunitate, ar veni în sprijinul comunității sau cu proiecte sau cu ceva care să facem ceva pentru comunitate. Nu să venim numai cu aruncat mizerie într-un om care chiar muncește. Eu spun din punctul meu de vedere că chiar muncesc și îmi văd de treburile mele. Dacă ar fi așa cum ei spun în spațiu online, eu cred că sunt instituții abile care ar putea să mă verifice și eventual, dacă e așa cum spune, să mă și întrebe de orice. Sunt foarte deschis la aceste lucruri și la aceste proiecte pe care le discut acolo și o să vă dau și sumele, dacă o să doriți, să vă dau sumele cât costă acea toaletă. Nu costă 850 de milioane, sub nicio formă. Aia a fost un, la început de an când am făcut proiectul, a fost o sumă alocată pentru toaletă acolo, dar nu era obligatoriu și nu este obligatoriu să consume acea sumă total pentru toaletă, sub nicio formă. Sunt mai multe lucruri făcute în acel spațiu sau în acel loc. Unde? Vorbim de spații verzi, de borduri, de betoane, de drenuri de scurgere a apei, iată că multe. Noi vorbim doar strict de toaletă, care i-au spus că e 850 de milioane. Nu, nu este atât. Bă, și cât costă? Aveam o... Să văd unde am pus sau... Pe aici un dosar le aveam eu. O să... Deci sub nicio formă acea toaletă nu a costat 850 de milioane. Nu. Doar atât au în capul lor să păcălească oamenii sau să-i dezinformeze. Dacă era ceva, trebuia să vină să informeze la primărie, să ceară niște detalii, niște lucruri și după aceea poți să postezi ceva. Nu să păcălești oamenii toată ziua. Așa au făcut și cu școala Tămășeni, așa fac cu orice lucrare pe care eu o fac. Tot vin și aruncă diferite bombe. Nu știu, nu înțeleg, cred că e un fel de campanie, din punctul meu, o campanie electorală, dar e prea răutăcioasă, sunt prea răi. Nu cred că ar fi cazul să facă lucrul ăsta. Oare din pandemia asta n-am învățat nimica? Că astăzi și mâine pot să nu mai fi. Eu îmi fac treaba ca și edil, ca și primar și mă fac cu simțul responsabilității și nu fac niciun abuz în nimic ce fac. Sunt prea răutăcioși din punctul meu de vedere. Asta este. Cine or fie? Nu știu. Păi haideți, dați-ne... Da, așa să vă spun, da. Grupul sanitar de la Adjuden, costul este de 44.650 de lei fără TVA. Asta e jumătate, adică. Cu TVA înseamnă 55.121 de lei. În care aici ține containerul, finisajele interioare, tâmplării, instalații sanitare, instalație electrică, avem fosta septică ecologică cu drenaj, cu tot ce este acolo. Dar dacă o să mergem acolo la fața locului, dacă tot ați venit, chiar sunt curios și vreau să merg acolo să... Vedeți și acea fosă septică și spațiile care s-au făcut pe lângă. Deci nu, noi vorbim strict de toaletă. Toaleta costă 55.121 de lei cu TVA. Deci cu 30.000 de lei mai puțin decât s-a spus, da, în spațiul, da, public. Nu știu de ce păcălesc oamenii halsă sau ce vor să facă. Aici e vorba de, cred eu, că
o răzbunare așa, sunt bată în mine continuu. Eu cred că îmi fac treaba ca și primar și dacă v-am spus, dacă ar fi lucruri urâte, sunt atâtea instituții ale statului care s-ar autosesiza și ar veni și mi-ar cere și le, oricând le pun. Au mai fost lucruri ca și cu școala Tămășeni, aceleași lucruri care s-au cotit și au răcnit în gura mare și am avut corpul de control. N-au găsit nimica. Deci totul este în regulă, tot am făcut. Și nu este neapărat modernizare toalete, cum cineva poate spune, ci este o investiție mare. Este modernizare școală cu... Sunt trei extinderi la școala aia. Nu este modernizare toalete, este investiție nouă. Dar dacă ei se consideră că știu, deci tot așa dezinformează oamenii. Da, nu știu ce e cu ei. Bun, deci ca să concluzionăm, ideea de 85.000 de lei care a apărut în... Nu sunt adevărat, sunt falși, este o informație falsă, pur și simplu, total falsă. V-am dat sumele care sunt 55.000 de lei cu TVA. Deci nu este adevărat. Ok, acum, ca ultimă întrebare, sigur. Cum vă simțiți în... pus în postura asta de... Nu, eu mă simt foarte bine pentru că știu că sunt corect și lucrurile au fost făcute corecte, cu prețuri reale și chiar n-am nicio treabă. Doar că sunt prea răi, încep o campanie așa împotriva unui om. Ce ar fi trebuit să fie în primăria Tămășeni un om care să nu-și facă treaba, să stea la dos și să nu fi făcut nimic? Eu cred că ca și om și el mi-a făcut treaba cu simțul responsabilității și am făcut tot ce s-a putut face. N-am stat o secundă. Dar acum în loc să ne ocupăm de proiecte, de ce avem de făcut, pașii următori, tot trebuie să stai să le dai răspuns la acești oameni care n-au ce face probabil din punctul meu de vedere. Stau la umbră și tot duc lumea în eroare așa. Mă opresc aici, nu vreau să spun mai multe. Ar fi multe de spus, dar chiar mă opresc. Eu să vă rog să, dacă se poate, să mergem să vedem. Sigur că și... da, cu mare drag. Cu mare drag mergem și vă prezint, faceți niște filmulețe, vedeți cum este acolo. Nicio problemă, sigur. Domnule primar, iată că am ajuns și la deja vestitul loc despre care vorbeam puțin mai devreme. Dacă vreți, vă rog să ne-l prezentați, să ne spuneți. Sigur că da. Deci am ajuns la acest loc minunat, unde este foarte frumos și ei fac doar o poză, știu eu, pe dedesubt sau dintr-o poziție în care să nu apară ceva frumos, să se vadă părculețul sau să vadă spațiile verzi sau să vadă ceva frumos aici. Ei filmează doar ceva. Eu sincer vă spun, ați venit acum, m-ați luat așa să zic mai prin surprindere, dar m-am săturat de oamenii ăștia care ori fi ei, nu știu, ei să știu cine sunt. Dar chiar n-au altceva de lucru. Ce atâta răutate, domnule, că facem ceva pentru comunitate. Deci toată lumea să ne bucurăm de ceea ce facem. Nu sunt unul de la care să văd doar de interes propriu. Sunt un om care muncesc pentru comunitate și mi-am dat toată silința. Am albit, mi-am zăpăcit creierii ca să fac ceva, să rămână ceva în urma noastră. Tot vin cu lucruri de genul ăsta. Oare chiar nu mai termin chestiile astea? Sincer, vă spun că m-am săturat. Bun, hai să trecem să ne... Vă prezint, sigur că da. Vă rog, sigur, poftiți. Aici este toaleta pentru bărbați. Deci sunt două cabine. Sunt două cabine. Cu chiuvetă, avem instalația electrică, este și instalația de încălzire. Deci tot, izolată. Deci, cum o vedem așa pe afară, dar este izolată pe lăuntru, ca să nu înghețe, să nu fie probleme iarna, nici cu apa, nici cu... ce-i feci pe lăuntru, cu... când tragi apa să îngheță pe canal sau ceva. Iar aici avem spațiile pentru... Cred că am greșit. Acolo e pentru femei. Scuzați, acolo este două spații pentru femei. Aici este spațiu pentru bărbați, unde este o toaletă. Și avem de aceeași ca și partea, tot izolat, cu gresii, părinții făcut frumos. Iar aici avem două pișoare care sunt pentru... gazul când sunt mai mulți, deci totul e făcut cum trebuie. Ați luat imagine, să vedeți și sus că e curat, e făcut îngrijit, deci toate utilitățile posibile, cu gresii, faianță, mai mult de atât chiar nu poți să faci. Aici în spate este montată fosa septică, cea ecologică de pe care vă spuneam, dar este îngropată acolo, iar de acolo merge cu drenajul, cum se face ecologic. Nu a fost chiar o lucrare de, să spunem, o lucrare de 2 lei. Este chiar la limita bunului simț. Deci toate sunt lucrări care, poate să spunem, că ar fi costat mai mult. Eu tot timpul am ținut la prețul să fie cât mai mic, ca să putem să facem și alte treburi pentru comunitate. Aici va deservi doar persoanele care vin la bazar, copiii care se joacă în locul de joacă pentru copii și pentru cei care joacă fotbal. Domnule primar, vă mulțumim pentru că ne-ați prezentat situația. Cu multă plăcere și sper să nu mai vină cu minciuni de genul ăsta, să ne lase în pace și pe noi și pe dumneavoastră. Vă mulțumim. Doamne ajută, zi bună, numai bine.